Bună ziua, doamnelor, domnișoarelor și domnilor! Astăzi suntem în direct pentru prima dată împreună cu Aurel Rusu la dezbaterea zilei. Vom vorbi despre foarte multe chestiuni, dar înainte de asta să mă prezint și eu. Eu sunt Dorian Ianoș, sunt consultant de investiții și financiar și astăzi voi încerca împreună cu Aurel Rusu, expert în zona investițiilor pe piețele din România, să traducem limbajul economic pe înțelesul tuturor. Practic, de ce merită să ascultați această discuție dintre noi? Vom vorbi despre ce se întâmplă cu banii voștri fără un limbaj de Wall Street, ci doar ce contează pentru voi în acest moment. De ce acum? Ei bine, astăzi, în data de 8 iulie, lumea financiară arată foarte diferit față de ultimii ani. Avem o inflație galopantă care ne-a lovit imediat după pandemie, dar ea ușor s-a potolit. De pildă, în zona euro, prețurile au revenit la o creștere anuală de 2%, semn că practic scumpirile scăpate de sub control s-au încheiat. Băncile centrale au început să relaxeze dobânzile, adică am început să avem dobânzi mai mici după un an de creștere agresive. În momentul de față, motorul economiei mondiale, Rezerva Federală a Statelor Unite, a oprit majorările și menține dobânda de referință undeva în jur de 4,25-4,5 conform investopedia.com, iar Banca Centrală Europeană a tăiat deja dobânda cu 2 puncte procentuale față de maximele anului trecut. Ce se întâmplă în acest caz? Pe de altă parte, tensiunile geopolitice au revenit în forță. Am văzut că noua administrație de la Washington reaprinde conflictul comercial cu China și chiar cu Europa, ceea ce aduce multă incertitudine economică. În România, în acest moment, simțim și noi impactul. Inflația oficială e încă peste 5%, taxele se schimbă peste noapte, iar leul a depășit deja pragul psihologic de 5 lei pentru 1 euro. Cu alte cuvinte, ne aflăm la o răscruce economică, însă deciziile pe care le luăm fiecare dintre noi devin mai importante ca oricând. Ce o să acoperim în această emisiune împreună cu Aurel în următoarele 50 de minute? O să discutăm despre economia globală și dacă ne impactează practic ce se întâmplă în afară pe noi, aici în România. O să discutăm despre economia României și realitatea din teren. Vom vedea care e diferența dintre inflația oficială și cea resimțită, ce noi taxe pregătește guvernul în acest moment, de la taxa pe bănci, dacă economia mai crește sau stagnează mascat și cum ne afectează direct. Am văzut că au fost niște legi care teoretic de la 1 august o să înceapă să se aplice, de noi taxe aplicate, o să discutăm și de aceste taxe și cum ne impactează pe noi și vom vorbi despre cum am putea în acest moment să avem câteva strategii adaptate la contextul actual pentru bani probabil mai puțin pe care îi vom încasa și cu o inflație mai ridicată care vrând nevrând ne mâncă din puterea de cumpărare. Așa într-un limbaj cât mai direct. Avem și câteva întrebări la care voi răspunde. Mi-a scris câțiva pe grupul de WhatsApp. Răspunde și la întrebările în direct și practic dacă vreți să ne dați întrebări și în direct pe grupul de WhatsApp, avem un număr de telefon 0725 73 73 73. O să-l repet încă o dată pentru că poate le-am citit destul de repede, deci pentru WhatsApp 0725 73 73 73, iar dacă vreți să intrați în direct un pic mai târziu, în a doua parte a emisiunii, avem încă un număr de telefon pe care puteți să-l notați chiar acum, 0256 493 545, îl voi mai repeta atunci când vom deschide liniile de telefon. Înainte să îl introduc și pe Aurel în discuție, am avut câteva întrebări pe care mi le-a scris și prima întrebare era dacă acțiunile companiilor electrice din România vor crește datorită creșterii prețurilor energiilor electrice. Putem să vedem următoarele chestiuni, de exemplu compania Transelectrica ca și Hidroelectrica față de anul 2024 a explodat la 597 de milioane de RON, adică avem o creștere de 180% față de anul precedent, datorită tarifelor majorate la energie electrică și volumele crescute de distribuție. Chiar dacă întrebarea ar suna ceva de genul ăsta, dacă acum cu noile tarife la curent acțiunile vor mai crește, da, dar cu oarecare prudență, pentru că fondul de acumulare a fost deja
protejat de piață, dar dacă ANRE finalizează schemele de tarife avantajoase și eficientizează rețeaua, practic Transelectrica poate genera venituri stabile sau în creștere. Totuși, dacă tarifele cresc doar temporar sau sunt de revizuite ulterior, impactul se va modera. Ca un disclaimer pentru această discuție, noi tot ce vorbim aici nu este un sfat financiar, e doar practic analiza noastră asupra piețelor din România și din afară. Mai sunt încă două întrebări legate de piața cripto, acolo vă voi răspunde pe canale dedicate în WhatsApp. Da? Mai era o întrebare care mi se pare destul de relevantă și aici o să vreau să avem o discuție deschisă cu Aurel, pe care îl salut acum și o să-l rog să se apropie un pic mai mult de microfon. Așa, să ne audă și cei care ne urmăresc. Okay. Întrebarea sună în felul următor. Cum vedem noi macroeconomia în următorul trimestru și în special în anul 2026, economia din SUA și Europa, dacă există șansa să vedem o recesiune și ce se întâmplă dacă al doilea trimestru PIB-ul Statelor Unite va veni negativ. Cumva oamenii ne întreabă, Aurel, cred că asta e o întrebare care stă în mintea tuturor, dacă ne apropiem de o recesiune la nivel global. Și aici, înainte să intrăm pe cifre, aș vrea să te întreb de la firul ierbii, pentru că știu că tu discuți cu foarte mulți oameni care sunt interesați de investiții și ai avut foarte multe, seminarii în această direcție. Cum percepi în acest moment piața financiară din România în primă fază? Aici vreau să dezbatem ce se întâmplă cu puterea de cumpărare la nivel de individ. Ok. Mulțumesc pentru întrebare și pentru invitație. Acum, revenind la întrebarea ta. Dacă se va apropia o recesiune, evident că nu avem de unde să știm, nu putem să vedem în viitor, cel puțin nu deocamdată, dar sunt multe semnale care arată că ceva se poate întâmpla. Oamenii sunt preocupați de lucrurile care se întâmplă cu ei, cu banii lor, sunt preocupați de incertitudinea care o observă și ei și este absolut normal să observi toate lucrurile astea și să-ți pui întrebări cât de sigure sunt lucrurile, cât de sigure sunt metodele prin care eu îmi păstrez banii, metodele prin care îmi salvez banii. Dar vorbind acum concret despre Bursa de Valori București, pentru că aici este zona mea de interes, eu observ că Bursa de Valori merge în continuare înainte, lansează instrumente noi și aici mă refer la titlurile de stat Fidelis care au în această perioadă, fix astăzi, ele sunt la mijlocul perioadei de lansare, adică între 4 și 11 iulie avem lansarea titlurilor de stat Fidelis ediția din luna iulie. Pentru mine ăsta este un semnal că bursa merge înainte și că lucrurile continuă conform planului. Alte lucruri care vreau să le semnalizez și care susțin mersul înainte al bursei, avem instituții bancare care lansează în continuare obligațiuni, doar în ultimele săptămâni s-au lansat vreo 2. Ce a spus și Dorian mai devreme vis-a-vis de creșterea acțiunilor la companiile care au legătură cu sectorul energetic. Deci, dacă ar fi să trag o concluzie, da, se anunță vremuri ușor de, sau cum să spun, ușor de neînțeles, neclare, dar eu încă nu văd un motiv mare de panică, pentru că avem semnale și din partea cealaltă și anume că bursa își continuă drumul, rămâne conform planurilor și aduce noi instrumente prin care micul investitor sau marele investitor, dar vorbim aici de persoane fizice, aduce metode prin care persoanele fizice pot să-și pună banii la treabă și pot primi dobânzi și câștiguri venind din bursă. Pentru că asta este ceea ce urmăresc eu, care sunt instrumentele, care sunt metodele prin care un om, o persoană fizică poate să-și pună banii la treabă, fie că e vorba de banii pe care i-a acumulat de-a lungul vieții, fie că e vorba de un surplus pe care l-are luna asta. Vreau să spun că bursa oferă
opțiuni pentru fiecare dintre cele două variante. Uite, mă uitam pe niște cifre la nivel macroeconomic. Cumva tu ai dat răspunsul de cum vezi în România. Eu o să încerc să fac un zoom out, să fac un pic de să fac 2-3 pași înapoi și să vedem ce se întâmplă și în afara României. Am văzut că în Statele Unite, în trimestrul 1 din 2025, am avut o ușoară contracție, adică am avut un minus 0,1% pe GDP și ulterior teoretic în acest trimestru, încă nu avem cifrele, da? PIB-ul lor, adică produsul intern brut al Statelor Unite, va fi undeva estimat de 0,9%, adică nu mai vine pe minus. Știm că dacă nu sunt 2 trimestre de ghilimele, PIB negativ, o să încerc să vorbesc destul de simplificat ca să nu intru în tot felul de terminologii complicate, SUA nu anunță recesiune. Deci cumva ăsta e un punct bun. Tot există un studiu potrivit Oxford Economics și Peterson Institute care dă o probabilitate între 35 și 40% pentru recesiune în următoarele 12 luni. Deci cumva am scăpat de rău anul ăsta, dar s-ar putea să vină ceva mai rău în ghilimele pe piețe anul viitor. Și foarte mulți analiști citați de Business Insider consideră recesiunea improbabilă în acest trimestru, nici măcar trimestrul următor, da? Dar avertizează asupra ratelor ridicate încă ale dobânzii din SUA, a Federal Reserve, deci practic Banca Centrală a Statelor Unite, care dă tonul la nivel mondial, implicit pentru noi, fiind foarte mult sub auspiciul Statelor Unite ale Americii, economia românească, atât și economia Europei, este influențată de aceste chestiuni și vedem că apar din nou tensiuni comerciale. Chiar ieri a trimis Donald Trump niște scrisori către aproape toate țările lumii în care a spus, uite, pentru tine am hotărât, nu sunt foarte multe detalii, dar pentru tine am hotărât un tarif de 25%, pentru tine 50%, pentru tine 5% și chestiuni de genul ăsta. Ce e foarte important e că recuperarea pe indicele economic global, pe acest Standard & Poor's 500, adică practic indicele după care vedem cât de sănătoasă este economia la un anumit moment în piață, avem un potențial de creștere pe acest indicator între 6500 și 7200 până în 2026, până la început de 2026. Deci, momentan, după toate aceste chestiuni, concluzia e că cifrele de pe trimestrul 2 din Statele Unite vor aduce probabil o creștere modestă pe PIB, undeva la 0,9% și nu o să avem o recesiune tehnică declarată. Dar trebuie să fim foarte atenți cu semnalele de încetinire ale economiei globale. Aici când vorbim de Statele Unite, poate mulți din cei care ne urmăresc atât pe Facebook, Instagram, pe Dorian Ianu și pe Radu Timișoara și pe Facebook-ul nostru, dar și cei care ne ascultă on-air pe unde radio, se întreabă, ok, dar de ce vorbim atât de mult de Statele Unite? Păi, în principiu, dacă acolo e bine și la noi. Dacă acolo va veni o recesiune, în contextul actual, și o să discutăm și de contextul actual economic din piață, va fi destul de rău și la noi. Pentru că de data asta, făcând o comparație cu criza financiară din anul 2008, noi deja am intrat într-un soi de stagflație economică. Ce înseamnă stagflație și de ce spun un soi? Pentru că încă nu suntem chiar acolo. Vedem că avem o inflație destul de ridicată pentru zona euro și avem o încetinire a economiei. Și asta poate să ne ducă la o stagflație, ceea ce cumva nedeclarat, încă oficial, ne poate introduce într-o recesiune pe noi ca și țară, poate introduce România într-o recesiune înaintea Statelor Unite. Și am văzut chestiunea asta că s-a întâmplat anii trecuți cu Germania și au mai fost câteva țări din alte zone ale lumii care au fost cumva în recesiune tehnică declarată. Și practic în acest moment
trebuie să fim foarte atenți dacă se întâmplă chestiunea asta, pentru că dacă va veni un domino de acest gen, și ce spun aici nu spun ca să sperii pe nimeni, dar trebuie să fim foarte atenți la cifre, dacă intrăm în recesiune noi, înainte de SUA, nu va fi foarte ok pentru economia noastră și am preferat să se întâmple invers. Chiar dacă va fi, să fie SUA în primă fază într-o recesiune și ulterior să intrăm și noi, că oricum vom intra. De asta trebuie să avem grijă de ce se întâmplă. Cum vezi piața europeană? Și aici vreau să te întreb din perspectiva ta de om care studiază foarte atent bursa din România. Cum vezi impactul companiilor din Europa care investesc în piața din România, da? Referitor la ce se întâmplă cu investițiile la noi în țară? Adică are o legătură, se poate impacta ce se întâmplă în Europa cu ce se întâmplă la noi și nu neapărat pe bursă, la nivel financiar, impactat datorită companiilor, sau cumva începem ușor să decuplăm aceste două indicatoare, adică cumva chiar dacă, nu știu, câteva țări din Europa vor fi declarate recesiune tehnică, noi putem scăpa de această recesiune. Despre recesiune o să mă abțin pentru că îi las pe alții mai pregătiți să emită opinii și păreri în direcția asta, însă eu pot să spun ce am observat. Având un background de 19 ani în industria auto, știu că există o legătură strânsă între România și țările din Europa din prisma lanțului de aprovizionare. Adică multe companii care produc mașini în Europa își iau subansamble sau piese componente din România. Și existând această legătură, știind de ea, observ cum există o conexiune și o legătură strânsă între deciziile respectivelor companii de a-și restrânge activitatea, de a-și restrânge numărul de oameni sau numărul de proiecte în care sunt implicate, și vedem că acest lucru are impact și în România, mai ales aici în Timișoara, unde sunt multe companii care sunt active în domeniul auto, și asta este o primă legătură pe care o observ. Și uite, eu locuiesc aici de 14 ani și în acești 14 ani, anul acesta văd cel mai mare impact al măsurilor aduse din alte țări, din alte companii care investesc și au investit la noi aici în țară. Anul acesta văd cel mai mare impact, care se transferă sau care se observă prin reducerea de proiecte, reducerea de expansiune și în unele cazuri chiar și restrângerea echipei. Deci, practic, așa ca să fac un rezumat, companiile care investeau în zona Timișoarei încep ușor să-și facă exit-ul. N-aș spune chiar asta, pentru sau că și restrâng nu asta am activitatea. observat. Doar am observat că, hai să zicem, ridică ușor piciorul de pe accelerație. Ok. Ce crezi că îi face, adică așa de la firul ierbii, de ce se întâmplă chestiunea asta? Păi, nu mai au bani, vor să se extindă în alte piețe? Eu aș spune că sursa principală sau motivul principal este dat de scăderea vânzărilor. Pentru că de acolo pornește totul. Dacă nu se mai vând mașini, nu mai este nevoie de producție la nivel ridicat, ne mai fi nevoie de producție pentru automobile. Evident, toate astea se transferă pe lanțul de aprovizionare în toate companiile impactate. Problema asta legată de industria auto și de micșorarea numărului de comenzi ale automotivelor, să spun așa, adică acelor componente din industria automotiv, e semnalată de aproape 2 ani de zile, dar cumva ea începe să crească de la o zi la alta. E foarte posibil ca inclusiv zona de tarifare pe care Donald Trump a început să o introducă la nivel mondial să impacteze acest lucru, pentru că noi ca și continent, Europa, a produs destul de mult în zona automotive și în ultima perioadă am început să cumpărăm la nivel de companie, la nivel de individ,
să cumpărăm mașini din zona asiatică. China, Coreea de Sud, nu o să dau nume de firmă, că au ei destule publicitate, da? Nu mai au nevoie de publicitatea noastră, dar văd din ce în ce mai mulți oameni că încep să-și cumpere mașini din zona asiatică. Și asta e un aspect important, este și prețul. Pentru că din studiile pe care le-am făcut, o mașină, să zic o limuzină europeană, e undeva cu 30 și ceva, 35% mai scumpă decât o limuzină asiatică cu aproape aceleași dotări. Și cumva tendința noastră e de a ne aduce acolo unde e mai ieftin și calitativ nu e foarte prost. Okay. Crezi că există un punct de plecare, adică industria automotive e impactată și de acest inflow de Părerea mea, import? Da, e limpede că se simte pe undeva faptul că de câțiva ani au apărut alternative la ceea ce până acum găseam doar aici, și prin alternativă mă refer la mărci noi de mașini care, așa cum ai spus și tu, oferă cam același lucru la un preț semnificativ mai mic pentru o anumită categorie de cumpărători, și asta înseamnă că, așa cum arată deja statisticile, o categorie de oameni se duc către acești noi furnizori. Pe de altă parte, există și restul oamenilor care sunt fideli și preferă, din motivele pe care ei le au, fie preferă mărcile pentru că s-au obișnuit cu mărcile, fie preferă să susțină economia europeană, fiecare are motivele lui, însă ce nu poate fi ignorat este faptul că, da, au apărut furnizori noi pe piață și o parte din piață, din plăcintă, ca să zic așa, acum se împarte și către ei. Asta este piața liberă în care cu toții activăm. Piața liberă care ușor începe să nu mai devină liberă datorită tarifelor pe care și Uniunea Europeană începe să le impună companiilor asiatice și nu numai, și automat cumva alegerea logică este să te duci din nou unde e prețul mai mic. Cât încă ai opțiunea să cumperi, chiar dacă trebuie să plătești niște tarife în plus, eu aș spune că e totuși o piață liberă. Cu mai multe constrângeri, cu mai multe condiții, dar încă poți să cumperi. Da, e o libertate mai scumpă. Mai scumpă, da, ceva de genul ăsta. Revenind la Europa, și aș vrea să dau și niște cifre aici, am văzut că dobânzile băncilor centrale din lume, da, după ce anul 2022 și 2023 au fost ani ai scumpirii banilor, să spun așa, dobânzi mai mari ca să domolească inflația, să țină inflația sub control. Acum ne apropiem ușor de vârful acestui ciclu. De ce vedem chestiunea asta? Rezerva Federală a oprit creșterile de dobândă și prognozăm încă 2 scăderi de dobândă în acest an, pentru încă, adică ar fi a 3-a și a 4-a oară la rând. Semnalul e clar. Cumva inflația americană a început să coboare sub 2,5%. Ăsta e aproape de țintă, aproape de țintar, și nu mai sunt necesare noi creșteri ale dobânzii. Practic banii, în ghilimele, nu se vor scumpi, și atunci situația din Europa, că se întoarce din nou, o luăm așa de la mare la mediu și după aia la mic, la noi în România, situația din Europa e oarecum și mai interesantă, pentru că inflația din zona euro a ajuns în iunie luna trecută la exact 2%. Comparativ, la noi e 5%, da, în zona euro e 2%. Fix ținta pe care Banca Centrală Europeană o avea setată. Și atunci, în consecință, Banca Centrală Europeană a trecut la scăderea dobânzilor, pentru că în ultimele 12 luni a redus dobânda cheie ușor cu 2 puncte procentuale. Da? Și aici, ca să fac din nou o comparație, practic dobânda cheie impactează foarte mult și dobânzile creditelor imobiliare, dobânzile creditelor de consum, pentru că dacă avem o dobândă cheie, să zicem în România, dau un exemplu pur și simplu, de 5%, automat
un credit imobiliar va fi mult mai scump, dobânda unui credit imobiliar va fi mult mai scump. Implicit se face așa un domino pentru că automat oamenii nu mai pot să se restrânge nivelul cumpărătorilor, pentru că nu mai se încadrează la creditare și investitorii și cei care construiesc, dezvoltatorii imobiliari, încep să vândă mai puțin. La fel se întâmplă și în zona auto, pentru că dacă marea majoritatea mașinilor știm că sunt luate în special pe leasing sau în rate, dacă nu te mai încadrezi, dacă nu mai poți să iei, nu mai iei, că nu mai ai altă variantă. Plus că o foarte mare parte din populație încă e supraîndatorată după ghilimele prostiile care s-au făcut prin 2018, între 2018 și 2020, când foarte multe persoane își cumpărau un apartament sau o casă cu avansul luat tot pe credit. Avea un credit imobiliar, să zicem, de 2000 de lei pe lună, iar avansul pentru respectivul credit de 15%, respectiv 5% prin programul Nou Acasă, era luat tot pe credit. Și atunci, practic, tu erai obligat forțat să plătești 5, 7, 10 ani, 2 credite concomitente în același timp și dacă dobânda nu era bine negociată, plăteai și mult mai mult decât ar fi trebuit în mod normal să plătești. De asta e foarte bine să fim la zi cu absolut tot ce se întâmplă în piețele financiare, pentru că noi putem să mergem la bancă și să ne renegociem dobânda. Da, nu te oprește nimeni. Exact. Asta. De ce crezi, și aici o să am nevoie de expertiza ta, de ce crezi că foarte multe persoane fizice, să spun așa, foarte mulți oameni nu merg să-și negocieze dobânda la bancă? Iarăși e o opinie, dar pot să presupun că, ei se poziționează foarte mici în comparație cu banca, pe principiu, banca aia nu o să-mi dea mie niciodată o negociere, nu o să accepte condițiile mele, și 2, probabil n-au suficient de mult curaj, pentru că, da, îți trebuie un pic de curaj să te duci acolo să vorbești cu ofițerul care ți-a dat creditul, să-i spui, cheamă-l, te rog, pe șeful tău, pentru că eu aș vrea să renegociem termenii contractului. Pe de altă parte, probabil nici nu au cunoștințe legale vis-a-vis de cum se face un contract, cum se scrie și mai ales cum se poate modifica un contract, și aș mai spune că nu se discută în cercul lor de prieteni despre astfel de lucruri. Știi, de multe ori, acum n-aș vrea să se creadă că dacă te duci la bancă și ceri o renegociere, o să o și primești instant. Sau nu o să primești neapărat în termenii tăi. Da, însă, din ce știu eu, ai opțiunea să faci asta. Poți să faci asta. Eu am avut o tranzacție imobiliară anul trecut și doamna de la bancă, chiar ea mi-a spus, uite, noi putem să cerem o derogare era atunci vorba de cursul euro-leu, putem să cerem o renegociere. De fapt, a fost o cerere, banca a aprobat-o, eu am primit un curs un pic mai bun, n-a fost o negociere în sensul propriu al cuvântului, adică eu am propus și banca a refuzat și tot așa, însă a fost o modificare a termenilor de contract care nu s-ar fi întâmplat dacă nu o ceream. Și de fapt ăsta e mesajul pe care vreau să-l transmit acum că mi-ai pus întrebarea. Oricine își dorește să facă o modificare la contractul pe care l-are cu banca, are tot dreptul să meargă și să întrebe. Se poate modifica? În ce condiții se poate modifica? Cum pot să obțin o dobândă mai bună? Corect. Și pentru chestiunea asta se poate apela și la zona de refinanțare. Adică tu, ca și persoană fizică sau ca și persoană juridică, respectiv companie, poți să mergi la o bancă concurentă din piață, să ceri o contraofertă și cu contraoferta respectivă te duci la banca ta personală. Și atunci, în principiu, e ceea ce în termeni tehnici se numește retenție, adică banca respectivă la care tu ai deja creditul nu prea vrea să te piardă. În mare parte, cam 90% din băncile din piață nu o să zică, Aurele, du-te de aici, e ok. Mai sunt și bănci care n-au răbdare să negocieze sau dacă acea contraofertă e mult mai jos decât ar putea să ofere, nu mai negociază. Dar pentru asta există oferte la alte bănci unde, practic, aproape toate costurile cu refinanțarea, pentru că sunt acolo niște costuri de notariat, de, evaluator și așa mai departe, că, practic, e un alt credit, în ghilimele. Da, reiei tot procesul. Exact. Dar sunt acoperite mare parte de banca la care tu te duci, la banca din cealaltă zonă. Și atunci,
Oamenii trebuie să înțeleagă că inclusiv în zona financiară noi avem marjă de negociere. Putem să negociem atât cu băncile, putem să negociem cu companiile de asigurări, cu companiile de leasing și așa mai departe, pentru că interesul comun al acestor instituții financiare e să-și păstreze clientul cât mai mult timp. Și dacă ai niște condiții optime pe care le ceri, să nu te intri într-o zonă de absurd, să vrei dobândă de 1%, nu o să-ți dea nimeni, cu siguranță. Da, poți să-ți optimizezi foarte multe costuri de-a lungul timpului și sunt bani pe care practic nu îi mai pierzi. Și aici ne întoarcem. Ok, să luăm un studiu de caz, să spunem că cineva își face o refinanțare sau o renegociere cu banca mamă, să spun așa, și ajunge să câștige 300 de lei de la această renegociere, de practic el nu mai plătește 2000 de lei pe credit, plătește 1700, da? Ce ar putea să facă efectiv în zona financiară, vorbim, cu acei bani care îi rămân, ca ei să îi și producă alți bani, să nu rămână practic mâncați în ghilimele de inflație sau să cheltuie pe tot felul de inutilități, că de obicei așa se întâmplă. Care ar fi pașii pe care un om normal, da, un ascultător care ne ascultă ar putea să-i facă în acest demers? Da, recomandarea mea este varianta cea mai simplă, așa cum o văd eu, să ia banii ăștia 300 de lei pe lună, să-i pun în titlul de stat, că tot vorbeam de titlul de stat la început. Dintre toate instrumentele disponibile pe bursă, eu o să vorbesc doar despre ce găsim la bursă, dar spun că nu sunt singurele metode prin care poți să-ți înmulțești banii, însă sunt cele despre care eu aleg să vorbesc. Da, și încă o dată mai spunem o chestiune, tot ca disclaimer, nu e un sfat financiar ceea ce discutăm, da. Spunem exact care e situația din piață, cum vedem noi perspectivele piețelor financiare, dar asta nu înseamnă că cineva trebuie să facă exact ce spunem noi, că nu ăsta e nu trebuie să te duci la titlul de stat ca a zis Aurel sau ca a zis Dorian, nu. Însă este o opțiune. Este o opțiune comodă și ușoară pentru că titlul de stat se împart în două categorii, le avem pe cele care sunt pe bursă, cele care îmi plac mie, dar mai sunt și titluri de stat pe care le putem cumpăra de la poștă sau de la trezorerie sau cât că mai sunt și alte variante. Eu o să vorbesc despre cele de pe bursă. În momentul de față avem dobânzi neimpozabile, și ăsta e cuvântul cheie, neimpozabile, de 7,8 sau 7,6%, iar pentru donatorii de sânge avem chiar și de 8% pe an. Asta ce înseamnă? Cei 300 de lei pe lună înmulțit cu 12 înseamnă cât? 3600? Da, acolo. Da, 3600 de lei puși în titlul de stat, pentru fiecare 100 de lei puși într-un titlu de stat, primind dobândă, să zicem, 7,6%. Asta este o variantă absolut pasivă, cumperi banii și ei produc alți bani pentru tine, chiar și în timp ce tu dormi, fără niciun exercițiu, fără niciun efort din partea ta. După aia, dacă îți dorești mai mult decât acest 7,6%, să spunem, există mai multe variante, evident cu riscuri asociate și un pic mai mari. Există obligațiuni corporative care dau chiar și 11% impozabil, adică 10% în mână, conform legilor actuale. Există și acțiuni care dau dividende și pe lângă asta există și alte tipuri de instrumente care nu oferă venit fix, dar ele sunt totuși prezente pe bursă. Deci, revenind la întrebarea ta, Dorian, ce să facă cu ăștia 300 de lei? Să găsească și să caute metode să-i pună la treabă. Bursa e una dintre ele, mai sunt și altele, dar important e să caute o metodă prin care să-i pună să îi înmulțească și poate că la prima căutare o să găsească o dobândă pe care ei o cataloghează mică. Să nu se descurajeze, să înceapă, pentru că s-ar putea ca după jumătate de an să găsească o altă metodă, mai bună. Dar a doua metodă nu o să o găsească niciodată dacă nu începe cu prima. Uite, înainte să deschidem liniile de telefoane și să vă așteptăm în direct, o să mai dau încă o dată numărul, să-l notați, o să vreau să discutăm un pic de realitatea din teren din România. Numărul de telefon este 0256 493 545. Deci 0256 493 545. Vă așteptăm cu întrebări legate de subiectul de astăzi. Ne întoarcem acasă, înainte să ascultăm
pe oamenii care ne vor suna. Ne întoarcem acasă la economia României, unde uneori statisticile oficiale pe care le vedem nu rimează, să spun, cu ceea ce simțim noi zi de zi. Vom trece peste câteva categorii: inflație, taxe și creștere economică, să putem înțelege tabloul complet și mai ales cum ne afectează pe noi direct, că asta ne doare cel mai tare. Dacă e să ne uităm la inflația reală pe care o resimțim versus inflația oficială care e dată de cifre, inflația oficială, inflația anuală în România a coborât foarte mult față de maximele de plus 15% pe care le-am avut anul trecut. În mai 2025, rata anuală a inflației a fost în jur de 5,5%. Iar BNR estimează pentru iunie undeva la 5,1%. Deci pe hârtie am intrat pe o pantă descendentă. Ne învârtim în jurul valorii de 5%. Suntem mult sub nivelul cu două cifre de anul trecut. Dar întrebarea e, ok, unde e problema? Problema e că România încă are cea mai mare inflație din UE. Spuneam mai devreme că UE are o inflație de medie de 2% în Uniunea Europeană. Și cumva suntem campioni nedoriți la aceste scumpiri. De peste dublu față de media zonei euro. Și mai important e că inflația reală pe care noi o resimțim e adesea mult mai mare decât statisticile. De ce? Pentru că anumite categorii de bunuri și servicii, exact cele pe care noi cheltuim o mare parte din venit, au prețuri în creștere accentuată. De pildă, în România serviciile s-au scumpit cu o medie de 7% într-un an. Alimentele cu 6,5%, în timp ce bunurile nealimentare, pe care nu le cumpărăm atât de des, gen electronice, îmbrăcăminte, au crescut cu 4% în medie. Asta înseamnă că dacă o familie cheltuie în mare parte bani pe mâncare și utilități, simt o inflație mult mai mare decât indicele de 5%. Inflația cumva reală din piață pentru el e 7-8% chiar. În plus, e un factor pe care eu tot am discutat pe canalele mele personale. Au fost factori care au ținut artificial inflația jos. Și acum dispar. De exemplu, primul factor, avem plafonarea prețurilor la energie electrică. De la 1 iulie, deja schema de plafonare a expirat. Și se așteaptă în medie o scumpire de 15% la electricitate începând cu luna iulie, teoretic o vom simți din august. Asta probabil va împinge inflația în sus în următoarele luni. Cu alte cuvinte, realitatea pe care noi o avem în teren, cea din viața de zi cu zi, e că rămâne mai scumpă această realitate. Facturile cresc, coșul alimentar e simțitor mai costisitor ca acum un an, iar serviciile de la întreținere auto până la tuns sau ieșit în restaurant au prețuri mult mai scumpe. Ca și o concluzie la capitolul de inflației, e că oficial stăm ceva mai bine. Deci avem o inflație în scădere. Dar românii de rând încep încă percep că banii nu prea le mai ajung ca înainte. Semn că inflația reală, mai ales nevoile de bază, încă mănâncă în ghilimele din puterea de cumpărare. Și acum încă o mare problemă care apare, da? Avem ceea ce teoretic, dacă nu se schimbă nimic, vom simți de la 1 august. România intră într-o nouă etapă fiscală. Da? Guvernul încearcă să reducă deficitul bugetar, dar metodele sunt foarte dure pentru cetățeanul obișnuit. Odată, inflația în creștere, care automat mănâncă din puterea de cumpărare, plus aceste metode pe care deja le-am, probabil că le-ați auzit, dar merită să le menționăm. TVA-ul mai mare, automat vom avea prețuri mai mari, TVA-ul standard crește de la 19 la 21% și în plus toate produsele care aveau deja TVA redus, alimente, medicamente, apă, lemne de foc, vor trece de la 5% sau 9%, că noi aveam și 9%, la un TVA unic de 11%. Și asta în traducere liberă e că tot ce cumpăr de la mâncare până la facturi va costa mai mult.
Am văzut că apare și taxa pentru bănci, taxa pe cifra de afaceri a băncilor se dublează de la 2% la 4%. Asta înseamnă că e foarte curând, deși poate în mintea noastră ne bucurăm că vine statul și ia bani de la bănci, da, dar înseamnă că foarte curând băncile vor compensa prin comisioane mai mari și prin dobânzi mai mari, pentru că ei trebuie să-și scoată de undeva acele pierderi. Și la fel, dacă cei care ne ascultă au un credit, e momentul să verificăm cumva dacă există riscul ca rata acelui credit pe care o avem va crește. Am văzut că se pune o acciză, benzina, zahărul, tutunul, toate se scumpesc cu 10%, majorează accizele. Deci costul vieții, în general, urcă și el încet. Pensiile mari. E impropriu spus. O pensie de peste 3.000 de lei pe lună, din punctul meu de vedere, nu e considerată o pensie mare, dar pensiile de peste 3.000 de lei pe lună vor plăti contribuții de sănătate, CASS. Teoretic, această măsură, care e foarte controversată, va aduce peste 1 miliard de lei la buget în 2025. Din 2026 vine un tăvăluc și mai mare. Dacă ai o firmă, impozitele pe dividendă urcă de la 8% la 16% începând de anul viitor. Practic, toate aceste măsuri au un scop clar: să strângă bani la buget, să ne aducă mai aproape de cerințele date de Uniunea Europeană privind deficitul, dar întrebarea e foarte simplă. Cât de mult poate duce un român care deja se descurcă greu și acum, după toate aceste chestiuni, nu mai vorbim de tăierile de sporuri care în mare parte se vor aplica la bugetari, da? De la 1 august. Și oficial noi încă raportăm creștere economică, dar e foarte, foarte anemică. Și am văzut că am avut un PIB de 0,9% crescut în 2020, raportat la 2024. Ideea e că întrebarea pe care vreau să ți-o adresez după toată această chestiune: cum am putea, în următoarea perioadă, să ne protejăm pe noi de aceste scumpiri? Că la propriu vor fi niște scumpiri și automat și inflația va mânca din puterea de cumpărare. Deci, practic, ne vom aștepta la niște scumpiri, în ghilimele, per total, cam de vreo 20% în următoarea perioadă. Da, este o întrebare importantă. Răspunsul este un pic mai complicat. Răspunsul meu, cel puțin, atunci când ne așteaptă astfel de scumpiri, astfel de modificări, eu consider că este vremea să căutăm și surse alternative de producere a banilor. Adică dacă suntem angajați, să ne uităm ce putem să facem ca să câștigăm mai mulți bani. Bursa este una dintre variante, am spus mai devreme care sunt căile prin care putem să producem mai mulți bani acolo. Însă bursa nu este un al doilea salariu și nu are soluții pe termen scurt. Adică dacă ai nevoie de bani luna viitoare, bursa nu te poate ajuta. Pentru asta există probabil alte variante, poate pornești un mic PFA, un mic SRL. Ideea este că, așa cum văd eu lucrurile, atunci când, pe de o parte, cresc taxele și impozitele și salariul tău este fix și nu poți să modifici salariul tău, poate că merită să te gândești ce ai putea să faci tu, care este valoros și poate fi vândut către piața liberă de care povesteam un pic mai devreme, astfel încât să-ți rotunjești veniturile. Este o situație care se întâmplă peste tot în lume. Sunt mulți oameni care fac reconversii profesionale și de multe ori această reconversie nu înseamnă neapărat că pleci de la jobul 1, te duci la jobul 2, ci îți păstrezi jobul 1, înveți o chestie nouă și livrezi în piața acel skill nou, acea abilitate nouă printr-o formă proprie de persoană juridică. Asta e ideea ce am acum. Săptămâna viitoare, marți, de la ora 11, voi avea un invitat, surpriză, încă nu-i dau numele, cu care vom vorbi despre inteligența artificială și poate cei care ne urmăresc acum vor fi foarte interesați să asculte emisiunea de atunci, că sunt șanse foarte mari să învețe niște skill-uri noi și niște idei noi. Da. Ca și o concluzie, mai avem undeva în jur de 2 minute. Contextul economic se schimbă mereu. Deci, în primul rând, ar trebui să ne informăm și să ne adaptăm la ce se întâmplă. Pentru că
am văzut cum inflația s-a mai domolit, dobânzile sunt pe cale să scadă la nivel global, dar tensiunile geopolitice care apar pot introduce oricând o volatilitate mare în piață, niște mișcări foarte mari. Ce înseamnă asta pentru noi ca și oameni de rând? Că trebuie să fim la curent cu știrile financiare. Da. Dacă n-ați făcut-o până acum, vă invit să intrați pe... și mai mult decât atât, scuză-mă că te întrerup, să fim la curent cu știrile financiare și să înțelegem cum funcționează banii, cum circulă banii, cum funcționează companiile, că așa vom înțelege ce se întâmplă de fapt cu adevărat. Corect. Ideea e că dacă vreți să fiți informați, urmăriți canalele media, intrați la emisiuni, puneți întrebări, pentru că e foarte, foarte important. Legat de deciziile economice pe care fiecare dintre noi ar trebui să le ia, nu cred că există o rețetă universală. Da, nici nu trebuie să le luăm cumva izolați de unul singur. Avem nevoie de un grup, de niște știri pe care le citim, de niște oameni cu care comunicăm și cumva la final de zi gândim ceea ce e cel mai ok pentru noi. Pentru că dacă, de exemplu, ești tânăr, probabil riscul va fi mult mai mare, că vei alege un risc mai mare de creștere. Dar dacă ești aproape de pensie, vei vrea să fii mult mai conservator. Și e foarte important că să știi de unde să alegi, să știi ce să faci concret cu banii tăi, să știi dacă vrei să investești sau dacă nu vrei să investești, dar să ai tot timpul un plan de rezervă. Și foarte important pentru fiecare dintre noi cei care ne ascultă, ar fi, așa ca o idee de final, să își facă o cafea dimineața, să-și ia un pix, o hârtie sau o agendă și să-și noteze care e primul pas legat de bugetarea lor, de banii lor, pas financiar pe care îl amână de ceva vreme. Da, îmi place ideea asta. Și apoi să-și promită că îl fac încă de azi. Un pas pe care, din păcate, am văzut că oamenii nu-l fac, nu-și asigură un fond de urgență, niște bani necesari traiului de zi cu zi, măcar 3 luni de zile dacă se întâmplă ceva cu jobul lor. Și, practic, o bugetare mult mai clară. Să-și urmărească un buget de venituri și cheltuieli, să vadă exact pe ce se duc banilor. Aurel, mai avem câteva secunde, aș vrea să ne lași cu un gând de final. Da, uite, în timp ce îmi povesteai tu de fondul de urgență, mi-am dat seama de o variantă foarte simplă și foarte amuzantă prin care putem să facem asta. Mergem la un supermarket, cumpărăm o pușculiță de aia mare de tablă, dar de tablă, că să nu putem desface, și ne promitem ca în fiecare sâmbătă să punem acolo 100 de lei. Peste un an de zile o să avem 5200 de lei pe care putem folosi la cine trebuie. Ori la cadouri, ori îi ținem ca fond de urgență. Mulțumim tare mult. Astăzi a fost în dezbaterea zilei Aurel Rusu, un bun prieten și un investitor pe Bursa de Valori București. Până data viitoare, eu sunt Dorian Ianoș și vă doresc tot binele din lume.